Ediția de astăzi se înscrie într-o normalitate plină de semnificații. Este o ediție care s-a îmbogățit pe orizontala ofertelor la cele trei secțiuni. Mă refer la internaționalizarea secțiunii de caricatură, prezența lui Costel Pătrășcan, cel mai important caricaturist social, caricaturist politic al României, și de asemenea am primit în concurs foarte multă carte de umor, ceea ce ne încurajează să credem că se scrie în mod benefic umor și se lucrează în ceea ce privește perfecționarea moralei, ceea ce este totuși o intenție și o industrie idealistă, pentru că foarte repede nu se va întâmpla. Scriitorii de umor sunt cei care conjugă cu înverșunare și obstinație verbele viitorului. Scriitorii de umor sunt cei care doresc din tot sufletul ca să nu mai aibă obiectul muncii. Spuneți-mi, vă rog frumos, maestre, ce părere aveți despre ideea de a face totuși umor când viața în jurul nostru este atât de anostră, atât de ternă, atât de, știu eu, cenușie, să nu spun altfel? Dincolo de apatia socială, sunt niște lucruri care te îndeamnă să scrii umor, să faci umor. Înseamnă, în primul rând, o atitudine civică, înseamnă de asemenea o atitudine opțională, politică, la urma urmei, iar scriitorul de umor nu face altceva decât să consemneze în diverse documente scrise, pentru că aceste cărți, revistele de umor câte avem, sunt documente scrise despre o epocă anume. Poate ele peste 10 ani sunt revolute în sensul că generația de atunci nu va ști despre cine este vorba sau cine au fost acei oameni. Ei bine, documentele le explică faptele acelor oameni, documentele sunt cele care le relevă realitatea imediată de acum. Este nevoie de scriitorul de umor și România are din belșug scriitor de umor de calitate, pentru că se continuă o tradiție, se păstrează sfântă această tradiție a lui Caragiale, care în fiecare zi renaște sub diverse forme în politica românească și mai ales în viața socială cotidiană. Festivalul Mărul de Aur, în opinia noastră, are viitor? Este cel mai frumos festival de umor, dacă mă gândesc bine, din România, longeviv și în același timp de tradiție. Este bistrițean, da, 100%. Este un festival deja consacrat, vechi. Mai sunt festivaluri mari, cele de la Vaslui, cele de la Slatina, festivaluri care și ele la rândul lor au identitate precisă și au personalitate precisă. Ei bine, festivalul de la Bistrița este o realitate vie și atrage în fiecare an prin numărul mare de competitori înscriși la cele trei secțiuni, dar și prin prezența vie a bistrițenilor și la acest gen de ofertă culturală. Ce mă bucură fantastic este numărul mare de tineri care vin, întâi dintr-o curiozitate, apoi dintr-o dorință de a încerca și ei, marea cu degetul, de a încerca umorul, ceea ce ne bucură, pentru că după noi trebuie să vină cineva să nu rămână locul gol cu ecou. Aș trece la cadrul general al de discuție și v-aș întreba râzând, oare mai vine soarele și pe strada noastră? În primul rând trebuie să avem strada noastră și apoi va veni și soarele. Mulțumesc din suflet!